Salutare toată lumea, eu sunt Goistri64 sau Goist698 și aici cu Max. Eu sunt Max. Nu știu dacă te auzi, ia, mai vorbește acum. Eu sunt Max. Poate te auzi și tu puțin. Dar, prieten, să nu te mai iei de Joiana. Că vezi ce fac, dacă te mai atingi de Joiana mea. De iubirea mea de o viață, Joiana. Și mă interesează pe mine că e iubirea ta Joiana. Nu știu dacă te iei de Joiana, vii să fac. Stai puțin că mă duc după ea. Lasă! O găsi, după ea. Ia uzi, Fabio, ia, ascultă puțin. O auziși? Îți omori vaca. Băi, Joiana. Acum de la ce mai mănânc eu lapte nebune? De capră. Bă, dar eu mă aud bine sau cum mă aud? Nu știu dacă te auzi bine în filmare, dar eu te aud bine. Vezi că ți-o omorâi și oile. Să nu-mi omor pe Cica. Pe Adică Cica? găina. Găina. Mă duc și după aia. Bă, țărane, lasă-mi prietenele. Îți găsi un prieten. Un porc mic. Ăla pot să-l omor. Sau alta. Ăla asta nu-l omor. Mă duc după găină. Bă, Barcelona. Nu sunt Barça acum. Pentru că nu am... Nu filmez pe telefon, filmez pe tabletă. Goist34 sau Goist698 Play Minecraft, băi. Și tu cine ești acum, ia? Goist364. Cum? Goist364. Tu ești 364? Da. Băi, 364. Bă, ce mă? Uep, eroină. Dracu. Eu sunt Luca. Nu e Luca. Uite, vine Luca și o acomodare aici, plânge Luca. De ce? Hop, plânge Luca. Hop, hop, plânge Luca. Hop, plânge Luca mea. Dar de ce plânge? De ce plânge? Ca să fie el mai bine a femeia lui. Deci, pe mine nu mă auzi bine, nu? Eu te aud, dar nu știu dacă se aude în filmare. Dar măcar te aude ceva, că trebuie să se aude ceva. Cred. Pot să fac pe Joiana. Ha? Pot să fac treaba mare pe Joiana. Nu! Stai că Lasă-mă pizza. de dimineață o tai. Nu tăia, bă, țărane. Oh, nu ți-o tai. Ți-o tai mâine. Pisită-i. A, uitai, e apusul. Mă duc să o caut. Lasă găina. Ce găină, bă? Eu ți-o tai pe Joiana. Nu cred. Zombie cu armură. Zombiule, nu lasă să-mi taie vita. Schelet. Da? E un schelet. Vezi? Eu filmez. Știu. Că s-a pus introducerea. Mâine știi ce să facem, eu? Ce? Provocare. Ce provocare? O amețeala de să ne cățărăm, să sărim pe zombie acolo. Aoleu. Aha.
schelet! Ce faci, mă? Te-ar dracii. Au! Deci nu. Ce făcut? Trage după mine. Fii al naibii. Cine e? Un Schelete arcaș? Da. Aha. Au! Nu mai trage. Ce la cine e acolo? Că dacă mor scheletele, înseamnă arma lui. În 017 ți-o dă. Ce? În 017 ți-o dă. S-o dă? Da, în versiunea asta. Stai, lasă-mă că l-omor. Ok. Schelet. Gata, ai mai dă una? Hai, mișcă-te, fii al naibii. Îl omorâi. Nu-mi dădu nimic. Nu-mi dădu nimic. Uneori nu-mi dă. Păi să-și că îți dă. Da, uneori. Aha. Și episodul ăsta o să-l fac vorbind cu Fabio. Văcuța Milka. Fabio, Da. o omor pe Milka și îți găsi găina. Ce? O omorâi pe oaia aia, nu știu cum, și îți găsi găina, mă duc peste ea. Bă, dar a făcut boală pe găina mea. O găsi, stai că-i dau. Stai pe... Așa. O nimeri, așa. Așa. Mai găsiți vreo schelete? Nu, ia. Fugi, o omor. One. Dintr-o lovitură o omorâi. Într-o lovitură? O găsi pe Joiana. Găina lasă iubita. Îi dau o sabie în cur, stai, întoarce-te, întoarce-te. Faci vânt scurant. Fia Te mea. pui la curent cu știrile. O înțepai în cur și acum în gură. O omorâi. Bă, tu nu știu de unde găsesc să mă joc. Hop. Mamă, câte animale găsi! Avioane? Animale! Câtă mâncare am! M-a făcut o urcă. Cum? E un joc care l-am eu. Ce joc? Nu știu cum se numește. Dar cum e? E tare? E mișto, trebuie să mor niște chestii. Nu știu. E mișto, unde te? Fabio, Da. eu mai am puțin și mi se termină sabia. Mamă, deja 9 minute! Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, abonați-vă și adio!